Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Oh, Gulia! Bună! Poți să mă așez? Desigur, desigur. Aș vrea să comand și eu ceva. Unde e comanda prin casetofon? Oh, ok. Aș dori un burger și un suc mare de rechin. Și... Uitați astea. Nu trebuie să audă nimic. Și? De ce ai venit la mall? Păi, căutam cunoscuți, pentru că o știi pe Katie. Pe Katie? Desigur, o știu. Dar că nu sunt fanul ei, așa că... Ai văzut-o cumva? Nu o găsesc pe nicăieri. Ți-am zis, nu sunt fanul ei. Nu pot eu să știu pe unde este. Păi nici eu nu sunt fanul ei. Păi și atunci de ce o cauți? Pentru că e sora mea. N-am spus la nimeni, pentru că ea este atât de faimoasă și... Ea a spus să nu spun la nimeni și n-am spus la nimeni. Tu ești prima persoană. Și sper că și ultima. Stai puțin. Katie Nior e sora ta? Da? Wow. Ești sora unei vedete. Da, dar o vedetă dispărută. Tată dispărută în toată țara. Și noi, familia ei, suntem singuri îngrijorați despre asta. Ai băgat vocea ta normală, nu? Bine. Plec. N-am mâncat nimica. Măcar îmi rămâne mai mult mie. Mamă. Datora ei. Ai găsit-o? N-am găsit-o. Am întrebat pe ea peste tot. Am întrebat-o chiar și pe Gulia, prietena mea cea mai bună. Gulia, dar tu știi că ea nu e fanul ei, n-are unde să știe. Păi și noi suntem fanii ei cei mai mari, având în vedere că suntem familia ei și nu știm. Pe oricine întreb îmi spune că nu știe. Of, ce o să ne facem? Dacă nu o să o găsim mai repede, o să fie de rău. Mama, un coleg de-al meu de la școală a spus că trebuie să fie la mall. S-a întâlnit cu ea săptămâna trecută și a spus că merge acolo și a spus că merge acolo în fiecare zi. La mall? Dar nu pot să merg la mall. Știi că mi-a dat interdicție, pardon. Păi, noi putem. Atunci fugiți acolo, fetelor. Fugiți. Bine, pa, mama. Sper să o găsească. Bun, ne spărțim prin mall. Eu etajul 1, tu parterul. Hai că fug, bine? Bine. Roche! O, Doamne, ce frumoasă e! Wow, ador rochea asta, așa frumoasă și așa de drăguță cu ea. Ador asta. Merg să ia lui Gulia, prietena mea și mai bună. Gulia, uite ce rochie mi-am luat. Da, bine. E așa frumoasă, uite cum este și la spate, nu cea mai tare. Este! Vreau să am rochia asta. Cu ce bine ai plătit-o? Parcă zici că n-ai bani la tine. Trebuie să mă întorc repede la magazin. Bine? Mamă, uite ce mi-am luat. Ce rochie frumoasă mi-am luat, nu? Da, dar parcă n-ai luat bani la tine. Păi n-am luat. Atunci din ce ai plătit-o? Te-ai luat sora ta? Mama? Da, scumpă. Am uitat să plătesc. Cum? Tu știi și nici nu realizezi tu cât de importantă e chestia aia. Trebuia să fi făcut. Trebuia să plătești. Pata mea, tu fă. Dacă mă rezist acum poliția la ușă, nu știu ce să fac. Iubi? Da? Știi, tatăl meu e polițist și m-a sunat să vin la tine să văd de ce ai furat o rochie. Am uitat să plătesc. Da, alo, tată. A uitat să plătească. A zis că te lasă să o iei pe gratis și o plătește el, pentru că știe că mă iubește atât de mult.
ai avut noroc, domnișoară. Că-și puteai să nu ai atâta noroc. Bine, mamă. Tu mi-am luat după o rochie, iar eu am căutat pe Katie New York prin tot mall-ul și am aflat că ea este... A plecat tocmai acum cu un avion din aeroportul Sydney. Ce? Da, a plecat în Anglia, nu știu ce concert de al ei și a spus că putem să o urmărim pe internet, că chiar acum cântă. Deschideți calculatorul. Bine, merg să-l aduc. Este în Sydney! Este la concert. Nu știu ce să fac. E la concert. S-a dus la concert. Of, domnule, ce fac? S-a dus la concert. Of. Stai, uite ce mai scrie pe calculator. Scrie că Katie New York s-a dus la concert și a spus că nu vrea să se mai întoarcă din Sydney, căci acolo și-a găsit dragostea pereche. Mergeți acolo, fetelor. Închide.